Da, salutare mă băieți și bine v-am găsit cu un nou videoclip. Eu sunt Vese. Astăzi vom filma un nou tier list, cum bine v-ați obișnuit la mine pe canal. Un tier list de tipul celui din Premier League. Clasăm echipele după părerea mea cum vor termina la final de campionat. Avem echipele de anul acesta din Superliga, cum se numește Liga 1 acum. Avem campioni, Conference, Play-off, baraj, Conference, Safe Zone din Play-out mă refer, Play-out barajul și retrogradarea directă. Bă, sincer să fim, este destul de greu uitându-mă așa să vedem cine cred și cine nu că o să retrogradeze. Dar hai să începem în ordine cum sunt prezentate aici. UTA, Safe Zone în Play-out, deoarece UTA l-a pierdut și pe Miculescu. Au bani, bineînțeles, acum să transfere, dar nu știu ce o să facă. Sepsi o să fie în Play-off, după cum par lucrurile. Ce mai avem pe aici? Chindia Târgoviște. Bă, nu știu ce să zic. Tare mie să cred că o să retrogradeze Chindia, pentru că anul trecut a fost la baraj. Am văzut că l-a dat pe Daniel Florea și a mai dat niște jucători. Nu știu dacă a adus ceva promițător, dar nu știu dacă au un început foarte bun de campionat. Nu știu pe ce loc ar fi. Dar stați că mă uit acum. Chindia are 2 puncte, deci n-au un început foarte bun, cum nici Steaua n-are, dar la noi măcar ne redresăm. Chindia, nu știu ce să zic. A venit Popa înapoi la ăștia, a venit și Dumitrașcu, care a fost și pe la FC Argeș. A venit și Neguț. Bă, nu știu ce să zic. Dar mențin părerea, CFR nu o să mai fie campioană, eu așa cred, dar o să ia un loc de Conference. Bă, Mioveni, nu știu ce să zic. Eu o dau de acum retrogradată pe Mioveni. Din păcate le-a aplicat și, sau din fericire de fapt, pentru mine, din fericire, le-a aplicat Plănaru, pentru ei ăsta le-a plecat Rusu, Bogdan Rusu. Din păcate pentru ei era unul dintre cei mai buni jucători de la ei, dar campionatul e lung. Craiova lui Rotaru Conference. Bă, mă uit aici, multe ar fi echipe de play-off și mi-e greu, sincer să fiu, mi-e greu să mai aleg încă 2 pentru play-off. Dar cum FC Argeș și la mine din județ o să o bag în play-off, văd că au și un început bun, cei de la FC Argeș și au bătut Clujul. Avem Botoșaniu. Acum trebuie să mă gândesc la baraj. Nu știu ce să zic, băi, e cam încurcată treaba, adică începutul ca începutul, dar să vedem cum se finalizează. Că la baraj e greuț acum. Și au început bun Botoșani, multe echipe au începutul bun. Petrolul, baraj. Mamă, e destul de greu. Dar nu pot. Totuși abia începutul, aia e faza. Dar cred eu, la cum stă treaba la Sibiu, o să fie la baraj chiar invers, gen, să fie Mioveni la baraj și ea să retrogradeze. La cum au probleme cu banii și n-au
unii jucători și angajați nu prea sunt plătiți la echipă. Botoșani ia save zone-ul din playout. FCU save zone. Așa. Campionii, bineînțeles, cum trebuia să fie și anul trecut și prin 2016, dar din păcate a unor niște greșeli de arbitraj nu s-a întâmplat, dar anul ăsta se poate mai întâi să ajungem în grupele Conference. Am văzut trage la sorți, am picat cu Viking, de fapt am picat cu am picat cu câștigătoarea dintre Viking și Sligo, nu știu cum, din Irlanda. Eu zic că față de Nice, Jumarais, Hajduk și Konyaspor sunt echipe mult mai bune. Ăsta, da, am picat bine, mai pe românește. Bă, Voluntari, nu știu dacă o să mai fie în playoff. UTA o să fie în safe zone. Au și mine UTA. Cluj. Eu cred că... Stai că trebuie să o gândim. Eu zic că Rapidul nu o să fie în playoff. Putem să zici că sunt hater sau nu, dar nu cred că o să fie în playoff. Și Faro o să fie în playoff. Iar Voluntari o să fie cealaltă echipă de la baraj. Cam aceasta este predicția mea. Bineînțeles, pe parcursul sezonului se mai schimbă, dar în momentul față după 3 etape cam așa văd situația. Dacă v-a plăcut, bineînțeles vă aștept cu un mare like la acest videoclip. Eu am fost Vese și ne revedem data viitoare.